Locuitor al pustiului, înger în trup și de minuni făcător te-a arătat, purtătorule de Dumnezeu, părintele nostru Pavel, cu postul, cu privegherea și prin rugăciune primind daruri cerești, tămăduind pe cei bolnavi și sufletele celor ce aleargă la tine cu credință. Slavă ție, celui ce ți-a dat ție putere! Slavă celui ce te-a încununat pe tine! Slavă celui ce lucrează prin tine tuturor tămăduirii! Să cântăm Domnului, celui ce a povățuit pe poporul său prin Marea Roșie, cântare de biruință, că s-a prea slăvit. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Adunându-ne credincioșilor, să cinstim cu cântări, după datorie, pe Sfântul Pavel, purtătorul de Dumnezeu, ca pe o podoabă a sihaștrilor. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Făcutu-te ai întâi cetățean al pustiului, pururea lăudate, Pavel, arătându-te prin sihăstrie, moștenitor al împărăției cerurilor. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Cu totul curățindu-te pe tine însuți prin înfrânare, prea fericite, te-ai arătat locaș lui Dumnezeu și cu îngerii împreună locuitor. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Născătoare de Dumnezeu prea curată, ceea ce mai presus de fire ai născut întrupat, pe cuvântul cel veșnic și mai presus de toate, pe tine te lăudăm. Cel ce a întărit cu cuvântul cerurile și pământul a întemeiat pe ape multe, întărește-mă către cântarea slavei tale, Doamne! Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Ațintindu-ți ochiul sufletului către Dumnezeu, pe dânsul l-a iubit, Părinte, urând cele pământești și viață îngerească petrecând. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Cu razele faptelor bune ai alungat, în chip lămurit, negura patimilor, Părinte, primind în inima ta luminarea Duhului. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Hrănindu-te cu pâinea cea cerească, ca odinioară Ilie prin corb, ai scăpat de Izabela cea închipuită la acoperământul lui Hristos. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Împăratul slavei și Făcătorul, înroșindu-și mantia sa, din roșala sânjuirilor născătoare de Dumnezeu, ca de purpură a făcut-o în chip tainic. Cuvinte, din munte umbros, din singura născătoare de Dumnezeu, cu dumnezească vedere, prorocul mai înainte a cunoscut că te vei întrupa și cutremurându-se slăvia puterea ta. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Fiind zidit în casa lui Dumnezeu, ai odrăslit buna rodire a faptelor bune și răzvrătirile trupului le-ai veștejit cu sihăstria ta. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Cu focul dragostei lui Dumnezeu ai ars spinii patimilor și pe tine te-a arătat, Părinte, locaș Duhului. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Cu toiagul vieții tale, cele îmbunătățite, ai alungat patimile ca pe niște fiare. Pentru aceasta, la moartea ta, fiarele s-au adunat ca să te îngroape. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi! Mantie de porfiră tainică s-a țesut
Dumnezeului tuturor, din preacuratele tale sânjuiri, născătoare de Dumnezeu, cu care, împodobindu-se, ne-a unit pe noi cu Dumnezeu Tatăl. Rugându-ne, strigăm ție, Doamne, mântuiește-ne pe noi, că Tu ești Dumnezeul nostru și afară de Tine pe altul nu știm, numele Tău chemăm. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. În cântări și în postiri trăind, în rugăciuni și în privegheri fericite, la Dumnezeu te-ai sălășluit, cuvioase Părinte Pavel. Sfinte cuvioase Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Viața ta întru Domnul a fost prea cinstită, prea fericită, Pavel, și îngroparea ta minunată. Sfinte cuvioase Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Săvârșind călătoria nevoințelor tale cuvioase, ai ajuns asemenea puterilor celor de sus, Părinte. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Și după naștere te lăudăm pe tine, Fecioară, născătoare de Dumnezeu, că tu ai născut cu trup în lume pe Dumnezeu cuvântul. Haină luminoasă dă mie, cel ce te îmbraci cu lumina ca și cu o haină, mult milostive Hristoase, Dumnezeul nostru. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Întinzându-ți mâinile spre Dumnezeu, sufletul tău cuvioase l-ai dăruit lui, bine plăcând lui ziua și noaptea. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Adormirea ta au mărit-o oștile îngerilor, cetele prorocilor și ale sfinților apostoli cuvioase, Părinte. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Scăpând de furtuna patimilor cuvioase, cu nevoința sihăstriei cele desăvârșite, te-ai îndreptat la limanul cel neînviforat al lui Hristos. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Ceea ce ai născut numai prin cuvânt, pe cuvântul întrupat, te rugăm, Fecioară, izbăvește de cursele vrăjmașului sufletele noastre. Săvârșind trecerea cea secetoasă a vieții, purtătorile de Dumnezeu, ai cufundat pe vrăjmașii cei netrupești cu căința lacrimilor tale, cuvioase Pavel, Părintele nostru, și primind har de minuni, roagă-te neîncetat pentru noi. Cel ce într-un început ai întemeiat pământul și cerurile cu cuvântul ai întărit, bine ești cuvântat în veci, Doamne, Dumnezeul părinților noștri. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Cugetul trupului, supunându-l Duhului, cuviosul striga, bine ești cuvântat în veci, Doamne, Dumnezeul părinților noștri. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Scăpând din cursele vrăjmașului cuviosul, cu bucurie striga, bine ești cuvântat în veci, Doamne, Dumnezeul părinților noștri. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Toată văpaia patimilor călcând sihăstrește, cuviosul striga, bine ești cuvântat în veci, Doamne, Dumnezeul părinților noștri. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Cel ce ai făcut pe Fecioara cer și din trânsa ai strălucit ca soarele, bine ești cuvântat în veci, Doamne, Dumnezeul părinților noștri. Împăratul slavei, cel fără de început, de care se înfricoșează puterile cerești și se cutremură cetele îngerești, preoți lăudați-l, popoare preanălțați-l întru toți vecii. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Râvnit ai lui Ioan înainte mergătorul de Dumnezeu înțelepțite, sihăstrind în pustiu, împreună cu care te-ai învrenicit a dobândi viața cea cu adevărat veșnică. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca roa înfrânării,
ai stins de tot cuptoarele patimilor, Părintele nostru, cu dreapta credință strigând, popoare, preanălțați pe Hristos în veci. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Rai ai făcut cu adevărat pustiul, înfrumusețându-te cu toată fapta bună întrânsul, drept aceea te-ai și învrednicit de desfătarea raiului. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Ca ceea ce ai îndrăzneală către Dumnezeu, prea lăudată Maica lui Dumnezeu Marie, pe acesta roagă-L să-i izbăvească de primejdii, pe cei ce te lăudăm pe tine cu credință. Pe cel nevăzut cu chip dumnezeiesc primiți-L, neispitită de nuntă fecioară și maică, cu laude mărim nașterea ta. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca pe o comoară duhovnicească ascunsă cuvioase, Dumnezeu te-a descoperit Sfântului Antonie, iar nouă te-a arătat spre mărire și veselie. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Pironindu-te pe tine însuți în frica lui Dumnezeu, cuvioase, și cu grija de moarte săvârșindu-ți viața, de viață te-ai învrednicit, Părinte. Sfinte cuvioase, Părinte Pavel, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Ca unul ce ai câștigat îndrăzneală către Dumnezeu, roagă-te pentru cei ce cu credință săvârșesc această pomenire a ta, Sfinte prea fericite Pavel, prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Ceea ce ai zămislit pe Hristos, Cel ce este fără de început împreună cu Tatăl și cu Duhul Sfânt și în chip de negrăit l-ai născut, Fecioară, roagă-L să ne mântuim noi. Urând desfătările lumii din inimă și iubind din suflet numai pe Dumnezeu, Sfinte Preacuvioase Pavel, ai luat în stăpânire pustiul ca pe o cetate de locuit și închinându-ți timpul cugetării celor adânci și stăruitoare, te-ai arătat ca un înger viețuind în trup, pentru aceasta te cinstim. Ca o vie nelucrată fecioară, strugurile cel prea frumos ai odrăslit, cel ce izvorăște nouă vinul mântuirii, care veselește sufletele și trupurile tuturor. Pentru aceasta pe tine, ca pe o pricinuitoare a bunătății, fericindu-te pururea, împreună cu îngerul strigăm ție, bucură-te, cea plină de daruri. Curată, cea neispitită de nuntă și Maica ta Hristoase, văzându-te pe tine mort, spânzurat pe lemn, ca o maică plângând grăia, pentru ce ți-a răsplătit ție așa adunarea iudeilor, cea fără de lege și nemulțumitoare, care s-a bucurat de multele și marile tale daruri, Fiul meu, luând îngăduința ta cea dumnezeiască. Pentru rugăciunile Sfântului Cuvios Pavel Tebeul, Doamne Iisuse Hristoase, Fiule și Cuvântul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.